Salutare tuturor! Știu că n-am mai postat de mult. Și acum o să terminăm de când facem mobile. Jucăm meciuri head-to-head și să vedem dacă putem să cumpărăm niște jucători, putem să deschidem pachete. Dar stai să dau jocul mai încet, stai să mă dau pe mine mai tare și să dau jocul mai încet de aici. Așa, ca să mă auziți mai bine. Hai să vă arăt și echipa mea. Îl Împărații de 109, Martinez de 110, Shaver de 112, Dunk de 111, Gunter de 112, Jolinton, sau nu știu, puteți să mă corectați în comentarii, de 109, Maradona 111, McGregor 111, Giulio 110, Wood 111 și Willian 110. Poate unde să ziceți că este slab echipa mea, dar sincer pentru mine și-a făcut treaba, adică să vă arăt și echipa colegului meu de bancă, deci are o echipă să-mi bat piciorul. Are Alisson 115, James 114, Taho 114, Van Dijk 113, Gunter 113, Pirlo 113, Iniesta 115, De Bruyne 115, Pulisic de fapt 113, Joao Pedro 116 și Luis Diaz 115. Deci ei au noroc și mie nu pică nimic. Da, ce să mai zic? Am așa rancori mici că nu prea am jucat nici ce uitați, n-am mai intrat de mult, adică sincer, cred că n-am intrat de o săptămână și ceva. O să vedem dacă putem să-i facem ușor. Adică oricum e un bot, dar mă refer dacă pot să-l fac, dacă reușesc să marchez. Bun, pentru noi. Bă, dar ieși din el să-mi bat piciorul. Și apăsați și voi pe share, pe butonul de subscribe, like și vreau să dați share masiv. Pentru că am văzut că postez câteva shorturi și am văzut că am ceva vizionări, 500. Vă mulțumesc că vă place ceea ce postez. Știu că n-am mai postat un videoclip, nu shorturi, un videoclip de când eram mai mic, de acum 2-3 ani. Dar nu mai am cu ce să postez, că pe Xbox doar că mi-am luat FC25 acum un an, că fix când s-a lansat, dar nu se mai merită toată lumea jucă FC26 oricum o să-mi iau și eu, dar în iarnă. Că nu sunt nebun să dau 3 milioane pe el și să mă enervez. Așa aștept până în iarnă să face 2 și e mai simplu. Oricum trebuie să fac o schimbare foarte mare la echipa, adică trebuie să schimb, cred că trebuie să schimb lifting-ul, mai ales că e de 110, acum trebuie minim 112 măcar. Dar sincer, sunt destul de buni jucătorii. Băga-mi și piciorul. Sper să vă placă. Sincer, dacă vedeți că repet cuvinte, nu prea știu ce să zic. Pentru că sunt concentrat la meci. Și na. Hai să vedem, pasă, hai Julie, mâncați-și gura ta, bravo Julie, bun mă tată, bun. Bom, și gol. Pasă din braziliană, nu mai zic nimic, pasă, centrare, mamă de ce centrare așa frumoasă. Și să-mi scrieți și mie în comentarii ce părere ați avut de El Clasico, meciul de ieri, și FCSB cu UTA. Chiar sunt curios ce părere aveți. Să-mi bat pe cerul meu, blocat șutul. Nu. Sincer, mi aș dori să-mi pice Cristiano Ronaldo de 109, dar e foarte greu și trebuie să deschid pachet cu toate promoțiile și nu prea sunt pachete așa bune să aibă toate promoțiile în ele. Sunt ale de la Top Event și nu mai știu cum. Hai mă-și bate joc de mine, du-te. Are noroc că sunt pe YouTube și nu pot să înjur. Știu că aș putea spun bip, dar îmi este silă. Bun, hai să degajăm. Bun, hai, McGregor.
Mamă, dar ce power și prost are să-mi bat picioarele. Să-mi spuneți și voi cum să... Adică vreau să fac cumva să fac mai multe gemuri. Nu știu cum, dar am văzut că unii nu bagă bani în joc și au multe gemuri, dar nu știu cum. Adică am văzut oameni cu 30.000 de gemuri, chiar dacă poate le strâng de la ligă, că poți să strângi 3 săptămâni și ai făcut. Dar în sensul le strânge foarte repede, adică le-a strâns într-o săptămână, nu știu cum. Oricum, sincer, per total, nu știu ce părere aveți voi de update ăsta, mi se pare ciudat. La faza artă, ciudat butonele, dar artă bine, dar mi se par ciudat cu albul ăsta. Și când dai gol, nu mai apare mic jucător, apare de ta mai jucătorul. Dacă întrebați de ce mă uit așa, mă uit să văd cât este ceasul. Oricum nu o să fac așa de lung videoclipul, o să-l fac de cam 12 minute, 13 minute. Și o să activez comentariile de data asta și să spuneți în secțiune de comentarii ce părere aveți dacă... Sau să știți ce jocuri vreți să postez. Dacă jucați și voi FIFA Mobile, scrieți în secțiunea de comentarii numele și următorul episod o să facem review-uri la echipe și o să dau note. Oricum, majoritatea aveți echipe foarte bune, că v-am arătat. Deci, doi colegi de mei au 115, scuzați-mă, și încă un coleg 114. Și acela care are 115, nu acela cu poza cu Dinamo, celălalt, îl are pe Cristiano Ronaldo 114, adică ăla de 109, dar upgradat, și R9. Deci, să ai noroc cu asta, i-a picat din extra time, din picul acela de 2500. Deci, din alea două, a deschis două picuri și a picat Ronaldo și Ronaldo Nazario în aceea zi. Cum poți să ai acest noroc? Eu deschid pachet de 10.000 de gemuri, 109 plus și îmi dă 110. Nu mai zic nimica. Da, nu mai zic nimic așa la bătaie, gata. Am văzut, nu știu cum, dar chiar apreciez susținerea voastră, multe vizionări, adică am postat ieri un short, parcă, sau alaltă, nu mai știu sigur, și am făcut 500 de vizionări într-o zi, adică chiar vă mulțumesc din suflet, pentru mine chiar înseamnă mult. Pentru că eu de mic am vrut să devin YouTuber, dar nu am avut idei când eram mic ce să postez. Și acum câțiva ani, când am postat acum 2 ani, am postat două videoclipuri cu Fortnite, unul cu... Ba nu, sau ba da, unul cu FIFA, două cu Avachin, dar nu mai mă joc Avachin, pentru că, sincer, mi se pare, nu neapărat joc de copii mici, dar la vârsta mea nu prea, oricum nu prea mai joc așa multe jocuri. În afară de Clash Royale, FIFA Mobile și ăla eFootball, nu prea mai mă joc nimic. Și să-mi spuneți în secțiunea de comentarii care este jucătorul vostru preferat de la Real Madrid. Și din perioada veche, adică în sensul 2015-2019 și din perioada de acum, recentă, 2024-2025. Jucătorii mei, de fapt am trei jucători preferați, sunt Courtois, Mbappé și Vinicius, dar de fapt sunt mai mulți, îmi plac toți, pentru că dacă susțin echipa îmi plac toți, dar în sensul care îmi plac foarte mult, cel mai mult îmi place Rodrigo, deci are un stil foarte mișto. Și Vinicius la fel, deci au un stil mișto și mai ales Mbappé are o finalizare. Și să-mi spuneți în comentarii dacă am făcut greș, că... Da, să spuneți în secțiunea de comentarii, scuzați dacă mă bulbăi, v-am zis. N-am emoții, dar nu știu ce să zic de aia. Și să scrieți în secțiunea de comentarii dacă am greșit. Deci, pe contul vechi, îl aveam pe Mbappé de 111, l-am vândut și l-am cumpărat pe Salah de 113. Dar, sincer, nu mai știu parola la cont și am intrat pe contul secundar. Adică nu că nu mai știu parola, am încercat, dar nu merge.
Și să vedem. Oricum, de fapt, cred că fac mai lung. Cred că fac vreo 20 de minute, sincer. Că oricum nu joc. Vreau să iau gemurile atâta. Pentru mine sunt importante gemurile, celelalte chestii nu mă interesează. Da, mâine cred că o să fac și mâine un videoclip. Dacă îmi scrieți numele și facem review-uri, o să bag astea 5000, 6000 de tokenuri și o să deschid, să stați, cred că s-a scos de fapt acel pic de 1000 de tokenuri. Sau ba nu s-a scos, sau ba da, cred că expiră. Hai să vedem ce putem să luăm. Așa. Cred că, sincer, cred că aș putea să... Stai să dau asta. Sincer, cred că aș putea să fac și celelalte misiuni, că dacă mai că nu prea am intrat, nu le-am făcut. Și iau 600 de gemuri, în total 1700. Sincer, dacă aș mai putea să strâng până la 2500... Da, pot să iau 500 de la ligă. Da, sincer, aș căuta o ligă mai mare. Că la 112 over... Dar, sincer, acum dacă s-a resetat sezonul, dacă s-a resetat liga, până bagă iar ăștia de la ligi, băieții care au legile, până bagă din nou clubul să dai gen fără să dai invitație la level mare, că, na, totuși. Dar de fapt am deblocat toate trei astea. Deci am total 900 de gemuri de aici, cu 500 de aici, sincer, cred că... Ia, deci trebuie să văd pe ce... 9400. E bun, dar aș vrea ceva cu level mai mare. Să vedem. Nu știu, un 15, maxim nu știu cât. Pun 58 și maxim 95. Chiar dacă e cu Barça, 9100, dar măcar, oricum până joi o să schimb liga, că eu cam le schimb de fiecare dată. Da, stai să vă arăt și echipa asta a colegului meu, celălalt coleg. Uitați, deci, are o echipă să-mi bă piciorul. Deci e foarte bună. Și mai ales îmi place portarul ăsta, are niște statistici să-mi bă piciorul, deci. Și nu mai zic aici, la head-to-head. Stați puțin. Nu merge. Dar colectez și, mamă, dacă n-am mai intrat de mult să-mi bă piciorul. Câte chestii s-au adunat aici. Hai să vedem. Sunt 106. Oricum maxim 107 e, dar nu mai zic nimic. 106. Hai să vedem. De aici n-am nimic. Am luat astea 5000 de gemuri de la Season Reward. Bun. 7000. Asta înseamnă că dacă mai iau... Băgăm așa aproape. Cât era acela? De 109, 7500. Sincer, cred că strâng acum și deschid cu voi. Hai să dăm 2 versus atacuri ca misiune aici și după aia dau head-to-head ca să dau... Să vedem.
Mamă, să-mi bag picior. Dacă l-are pe Rivaldo, n-am nicio șansă. Sau, ba, am șansă mai mare decât el. Dar cum să-l ai pe Rivaldo și să ai șansă mică? Și nu-i să zici că am echipă mare rău. A, da, nu mai zic nimic. Jucători proști. Hai să vedem. Hai, Julie. Băga mea. Pac. Oricum, n-are nicio șansă să marcheze, sincer. Aș încerca un power shot de aici, dar... Băga mea și picioarele să-mi bag. De fapt, nici nu cred că trebuie să mai bag head-to-head, de fapt. Că dacă țin astea două meciuri așa, adică dacă dau 10 goluri acum și 5 meciuri viitor, e perfect. Pac, pasă la Julie pe jos, Julie gol. Mamă, dar săracul, cum să aibă ghinionul să pice cu mine, care am echipă destul de bună față de el. Că eu am 112 over, el cred că avea 106, nu știu cât. Stai să vă zic, deci trebuie să vă povestesc ceva. Deci, eram și eu la școală, adică de fapt la liceu, dar oricum toată școala e, dar lumea când e la liceu nu mai zice școală, zice liceu, dar am obișnuit să zic școală. Oricum e aceeași, că te duci la școală, numai că e denumirea de liceu. Și eram acolo să așteptăm să înceapă ora, până vine profesoarea, cred că era și 40. Dau și un meci la head-to-head. Mamă, de săracu, avea 70 atac. L-am bătut 20-0, deci cu să ai, frate, ghinion. Poate cu voi aici am noroc să pice ceva din pachetul ăla, că m-am săturat. Deci am deschis, nu l-are pe Yamal, gata, asta a dus șansa mea, să dau 5 goluri. Cum, pana mea, tot eu am șansă mai mare când are Yamal, adică Yamal nu era bun? Adică, vă dau la pe Yamal, mamă, ce portarale are. Alisson de 89 să-mi bă piciorul, dar oricum, Alisson să-mi bă piciorul dacă nu-i veteran la Liverpool. Nu. Hai să vedem dacă... Nu! Mă scuzați, m-a întrebat părinții mei ceva și a trebuit să răspund. Ce pana mea face când ba... Tot de bine, 3-1, bun. Nu știu dacă data trecută am dat 10 sau 11 goluri, dar oricum. Oricum îl bat de rup. O să vedem. Bun, ce finish frumos a dat. Mamă, ce celebrare toxică. Sincer, mi se pare toxică rău. Să te lași, să te culci așa. Hai să vedem. Bun. Mă scuzați. Sincer, cred că o să dureze mai mult de 20 de minute videoclipul. Hai să vedem. Pac. Pac. Complet bonus daily. Mi-am luat ca să-mi upgradez jucătorii, că nu prea mai am. Cam atât.
Dar nu poate să-mi dea și mie altceva sau că-mi bag. Hai frate, bă, dar nu stau să mă joc alea, că nu mai am chef. Complet un match Rivals. Bun, hai că aici e ok. Oricum, cred că las pe auto. Hai să vedem ce echipare și acesta. Mamă, ce slabă e. Deci, oricum, jucătorii vechi de la balonul de aur de sezonul trecut sunt foarte, foarte buni. Mi se par niște jucători încă buni pentru overul lor. Hai să vedem gol. Bun. Dacă vă întrebați în comentarii de ce merge așa extrem de bine, e pentru că am alt telefon. Am S24 Ultra și pardon. Oricum, eu am luat mai mult telefonul să mă joc și să dau mai mult pentru poze. Că pe cel dinainte tot un telefon bun aveam, numai că nu știu ce se întâmplase cu camera, să blura. Haide, bun, 7-0. Hai să vedem, bun. Mamă, ce șut încet. N-am văzut șut de ăsta așa de încet. Da, Wood dă peste poartă. Bun. Hai să vedem. Hai Wood, hai Wood. Bun. 9-0. Hai, hai. Nu ajung la minge, dar oricum. Bun. O, forță. Mai luăm și noi jucători de ăștia pentru a upgrada bronz. Hai să luăm gemurile. Hai să vedem. Ce urăsc reclamele acestea care sunt foarte lungi, deci odată am pățit, mi-a dat reclamă de 2 minute și nu puteam să dau skip. Deci, să stai 2 minute pe reclamă, am enervat, am stat 1 minut și am șters jocul din bară și am intrat din nou. Hai să vedem dacă ne ajung gemurile, că am 7000, cred că 200. Oricum, dacă nu ne uităm la o reclamă. Bun, deja e peste. Hai să vedem. Pachetul 109, 113. Haideți să vedem. Spania. CM. Deci nu cred. Bine, mă, ce... Nu știu cine e ăsta. Dar, sincer, mi se pare bun. Passing foarte bun. Hai să vedem în locul cu el. Bagăm... Bun. Hai să-i dau training la acestui jucător că... Na. Bun. Încă 2000 de gemuri. Bun. Trebuie să câștige și să câștige liga. Ia. 0-0 momentan. Hai să deschidem și pachetul de 2500 de gemuri. Poate avem noroc. Și după aceea stau să închei și eu videoclipul.
și sper că o să vă placă. Bun knockout. Dar mi se pare... nu îl știu. E Larson 110, dar totuși e bun, din 106 plus. V-am pupat și o să ne vedem data viitoare. Salut!